Salutare și bine am găsit la un nou videoclip de Minecraft. Am rămas în casa asta pentru că am mutat itemele și m-am întors să văd dacă mai e ceva. Dau televizorul puțin mai încet pentru că se aude foarte tare. Astăzi vom căuta diamante de poate, dar goal-ul meu principal e să mă fac full iron. Taci, Raul Șobolan, te rog eu, nu mai... Vreau să zic și eu de câteva. Bine, hai. Și sunt și eu aici, nu, eu decât stau și mă uit la col. Nu voi face altceva decât să mă uit la col, cum se joacă. Și da, fiindcă eu și eu aș mai vrea să mai continui harta de Minecraft. Da, chiar, tu n-aveai o hartă de Minecraft. Da, dar s-a ocupat cu multe serii noi. Acum știi că la început cu seriile, când începi cu multe serii, nu poți să le faci pe toate. Am început și cu Security Breach, am început și cu Shovel City, am început și cu... Da. Am început și cu videoclipul ăla cu... Nu, am uitat să postez pe ăla cu Farming. Da. Trebuie să postez și pe ăla cu Farming Simulator. Da, eu mai am pe canal încă o serie tot cu Minecraft, dar că e Shobolan City. L-am mai invitat pe un prieten Eric, doar că a fost o mare bătaie de joc acolo. Gen, nu i-a plăcut sub nicio formă harta și o să vedeți pe clip. Dar acum încolo poate o să fiu decât eu cu Raul Șobolan. Poate mai invităm pe cineva. Poate mai invităm un prieten, doi. Vedem. Da, și poate o să vină și o fată mai. Da. Mă rog, are terenul deja pregătit. Da, toți au terenul pregătit. Da, doar că unii au renunțat pe parcurs. Așa, acum... Decât ei au renunțat. Da. Că decât pe ei l-am chemat. Dar sunt sigur că nu se renunță. La cât am plătit pentru harte ca să mi-o construiască. Da, ok. Eu ca fac divers aici am apucat să tai un copac. Pentru că între lemn să găsim diamante, după ce găsim diamante, să fie super mișto. Dar nu înțeleg ce n-ai băstos tot aude. Dar zici că s-ar dărâma casa. Peste noi. Da. Nu mai băgăm de seamă. Terminăm de spart. Nu știu cât lemn să iau. Cred că undeva la... Hai 40 de bucăți, cred că mi-ajung. Și după mergem la minat, dar nu știu dacă am torțe. Mergem la minat, vreau să găsesc diamante, dar v-am zis ce trebuie. Auzi? Ce, Raul? Eu ți-am sugerat ceva. Dar ce bate? Eu știu, ți-am sugerat ca să faci o cameră separată pentru Sătean. Știu, asta vreau să fac. Dar asta dacă în episodul de azi mă încadrez până în 20 ceva de minute să vă fac full fier și poate și cu un târnacop de diamant. Da. Dacă nu, în episodul viitor. Da. Acum ar trebui să închid ușa. Că am venit să caut să vedem dacă mai am cărbune. De eu mi-aduc aminte perfect că am luat cărbune. Ce v-am zis. Și asta ce naiba e obsidian? Da. E obsidian de la domnul... Dar asta pe unde tot naiba vine? Da, oricum, să te nici mă cam enervează. Adică eu am făcut gard așa frumos și ei să tot urcă. Păi lasă acolo. Ba, acolo îl las. Nu mai lasă să iasă. Da. Dar înainte să merg să-mi iau niște fân să fac pâine. Dar tu ai momentul în aia golem? Nu, gen... De ce? Dar ce se întâmplă? Deci de fiecare dată când eu vreau să filmez, vine sfârșitul lumii. Efectiv, sfârșitul lumii. Începe să dărâmă casa. Nu. Deci era un episod de la Teozeșul. Nu știu, nu mă uit. Și zicea așa, știi când vii acasă luni, ești obosit de că vii de la muncă și când ești pe IB0 sau nu mai știu cum se numește. Un de tot de filme cum e Netflix-ul și ai văzut că
au băgat un video nou de la seria ta privată. Repede, sfârșit, îți iei floricele, dacă te sună iubita ta că nu ignori. Apoi bat vecinii la ușă, mama nu știe să pornească intinitul, vine Donald Trump în România, vine sfârșitul lumii. Dar lăsați-mă, mai să mă uit și ăla serial. Da, cam așa e și la mine. Gen încep câinii să latre, e dezastru. Poate cineva la ușă. Da, și pe viitor va... Nu, asta cred că știi. Chestia asta se aude de la masa, de la etajul 2. Eu mă duc la baie ca să fac treburile mele. Du-te. I don't know. Cred că asta va fi un clip mai lung decât de obicei. Dar avem așa, 24 de așa. Și cred că dacă fac un crafting, o să-mi iasă o pâine. Mi-ajung? Oare mi-ajung? Mi-ajung? Nu mi-ajung. Nu știu dacă mi-ajung o pâine 8. Cred că nu mi-ajung. Ce naiba e acolo? Nu, clar nu mi-ajung o pâine 8. Deci e minim ferma mea de vaci. O să mănânc puțină pâine. Harta este super mișto. Aici tone de porci. Aici câteva găinușe. Care se mă... Da, cred că mai bine îmi punem gen semințele în chestia care le... în... cum se numea... da, mai aveau... Da, am venit. Au! Da. I don't know. Ok. Da, Auremo. Am aflat chestii. O să se dea cu aspiratorul. Bine, e super mișto. Deci cred că fac și o videoclipul ca tine, în 3 zile. Gen videoclipul... Vine sfârșitul lumii. Scuze mama mea covoaie. Ok. Și când ai așa de Da, covoaie, știu. Dar nu știu de ce trebuie de meu acum. Se gândește că ar trebui să stea și el puțin strâmb. Dar nu băgăm de seama. Pentru că am vrut să mai diversific puțin pe serie, mereu pe canal. Cam atât o să fie și cu acest videoclip. Când ajung acasă o să facem încheierea. Și da. După 3 puțin editat clipul, retușat, pus o să fac timelapse-ul și o să postez, o să-l vedeți în seara asta, clipul, acum. Și da. Mai am spațiu în inventar, măcar mai am. Acum facem încheierea și gata. Pentru că mult chiar nu mai am. Deci trebuie să mă duc pe aici, să urc sus. Să mă duc în casă și după să editez clipul. Prima dată îl filmez pe celălalt. Așa. Și cam atât cu acest episod. Ne vedem data viitoare.